Vor fi temperaturi de 15 grade la Londra, la Dublin vor fi 13 grade, la fel și la Paris, la Madrid se vor înregistra 21 de grade, iar la Istanbul vor fi 18 grade. În țară vă spuneam că vremea va fi neobișnuit de caldă pentru acest moment al anului. Vom avea din nou atmosferă schimbătoare, cu norări temporare, dar și cu un pic de soare. Mai vin câțiva stropi, prin Banat și local, prin Crișana, dar și prin zona Olteniei. În rest vor fi ploi sporadice, vântul rămâne activ și va sufla mai tare la munte, în sud, dar și prin sud-est. Iar maximele termice vor fi cuprinse între 9 și 19 grade. Noaptea ne aduce atmosferă destul de plăcută, vor fi câțiva nori prin vestul, dar și prin sud-vestul țării și ploi sporadice. Vântul va sufla mai tare la munte și prin regiunile sudice ale țării, iar spre dimineață ceața poate reveni în zonele joase. Temperaturile minime vor fi de la minus 2 grade în depresiunile din estul Transilvaniei, la 8 grade cu plus în dealurile de vest. În București, după amiaza, ne aduce vreme capricioasă, dar caldă. Vântul rămâne activ, temperatura crește și poate atinge chiar și 18 grade. La noapte mai apar ceva în orări, iar spre dimineață vor fi condiții de ceață. Nu se domolește nici vântul, iar minima va fi în jur de 6 grade. Temperaturile se menții ridicate și în zona de munte, norii vor persista, va ploa slab în munții Banatului și în vestul Carpaților Meridional, dar nu este exclusă picure și prin celelalte masive. Pe creste mai sunt posibile ninsori sau lapoviță, dar în stațiuni stratul de zăpadă scade cu fiecare zi. Cam atât deocamdată, cu date noi vă aștept puțin mai târziu la știrile după amiezii. Pe curând!